Domnilor colegi, eu vă zic bună ziua. Bine ați venit în nou anul la mulți ani pentru anul 2013. Sper ca în anul 2013 să ne înțelegem mai bine din toate punctele de vedere. După cum știți, sunt ales pe o perioadă de 3 luni de zile președinte de ședință și v-aș propune ca în aceste 3 luni să respectăm 215, care a fost înaintat, cred că l-a studiat și-l citit. Deci rugămintea și a mea este să ne respectăm pe noi înșine, când luăm cuvântul, să fim respectați, să ne lăsăm unul pe altul, să ne spunem ce avem de spus și după aia avem dreptul la replică sau dăm răspunsul de ceva fost. Asta este rugăminte. Dacă nu, sunt nevoiți să aplic legile din 215. Ședința este statutară. Dați-mi voie să citesc convocator. Se convoacă Consiliul Local al Comunii Mănețea Cârgăția și în ședință ordinară pentru data de 30.01.2013, deci ori 14 la sediul primăriei comunii, cu următoarea ordine de zi. Raport de activitate prezentat de domnul Roman Valeriu, primar al Comunii Mănețea Cârgăția, privind activitatea desfășurată în anul 2012. Raport de activitate prezentat domnul Voicianu Gheorghe, viceprimar al Comunii Mănețea Cârgăția, privind activitatea desfășurată în anul 2012. Proiect de hotărâri privind aprobarea planului de acțiuni sau lucrări de interes local, ce se va realiza în anul 2013 cu persoane beneficiare de ajutor social, fază 16. Proiect de hotărâri privind aprobarea denumirii celor două școli de pe raza Comunii Mănețea Cârgăția Iași. Proiect de hotărâri privind aprobarea organigramei și a regulamentului de ordine interioară a primăriei Comunii Mănețea Cârgăția Iași. Proiect de hotărâri privind taxe și impozite la nivelul Comunii Mănețea Cârgăția Iași pentru anul 2013. Și probleme curente. Discuții pe marginea convocatorului. Nu se discute cine este pentru. Mulțumesc. Dăm cuvântul domnului Roma pentru a prezenta raportul de activitate. Mai întâi trebuie să vă urez un an nou și bun, la mulți ani și tot ceea ce vă doriți în nou un an. Aș dori ca acest an să fie un an prosper pentru Comuna Mănețea și pentru dumneavoastră și vin cu rugămintea să facem tot posibilul, să vinem cu aport fiecare în parte pentru o mai bună stare a Comunei Valențiană. Am făcut acest raport de activitate și am notat în el aproape, nu întru totul, toate activitățile care s-au desfășurat. Încercat să coordonez activitatea din Comuna Mănețea, deși anul precedent a fost un an mai dificil, un an cu, o să vedeți, cu mai multe datorii, dar în final am încercat și am reușit, zic eu, să le îndeplinesc și să fac ca bunul mers al Comunii să fie cât mai bun. Subsemnatul Roman Valeriu a avut funcția de primar al Comunei Mănețea și Județ Iași în perioada întregului an. Am vegheat la bunul mers al instituției, am verificat modul în care funcționarii primării și-au desfășurat activitatea și sarcine de servicii conform fișei postului. Am participat la ședințele de Consiliu, deși nu la toate, din motive bine îngeneate, deplasările fiind numai în interes de serviciu. De asemenea, am luat la cunoștință de propunere și hotărârile aprobate de Consiliul Local, încercând să rezolv favorabil toate problemele atât de natură legislativă, cât și cea financiară. Din activitățile mai importante pot enumera următoarele. Am participat la ședințele organizate de Consiliul Județean și instituția prefectului, precum și la ședințele organizate de APEA, SACIS. Am ținut audiențe indiferent de ziua
și ora cu toți cetățenii care au venit cu probleme diverse de rezolvat, încă de primele zile ale anului 2012, o preocupare permanentă a fost aceea ca drumurile din comună să fie dezăpezite, iar iluminatul public să funcționeze. M-am preocupat în permanență pentru buna desfășurare a activității din primărie, ca tot personalul angajat să răspundă cu promptitudine la cerințele cetățenilor, chiar dacă uneori aceștia trebuie să recunosc, nu au fost în totalitate mulțumiți datorită deficienței mari de personal. Am rezolvat problema cea mai strigentă, aceea de a plăti circa 6 miliarde lei vechi, datorie rezultată în urma asfaltării drumului din fața primăriei. Astfel, în 1 aprilie, pe data de 25, Comuna Vărășeac a scăpat de datoria de 12 miliarde lei vechi, sumă datorată asfaltării. Am reușit să balasez întreg satul Comțești, precum și o parte mai mică din satul Vărășeacă și satul Topile. Balasarea s-a făcut numai unde a fost nevoie. Tot în acest an, 2012, au reușit să depun un proiect pe fonduri europene, modernizarea DC-127 pe măsura 3,2 calamități, pe o lungime de 3,2 km. Proiect ce a fost aprobat eligibil, dar cu un punctaj mai mic, anul acesta, din luna septembrie, va fi la finanțare, deoarece au avut întâietate proiectele depuse de către comunii care au avut o lungime mai mare de drum, urmând în continuare să primească cele cu lungimi mai mici la redistribuire. Am depus proiectul pe apă canal, proiect ce a fost aprobat împreună cu Comuna Tătăluș, urmând să finalizeze în perioada 2014-2020. În satul Topile am reușit să rezolvăm o anumită parte în ceea ce privește drumul de la Porcerea Unesunii lui Rădeanca. Urmând ca în acest an să continuăm lucrurile. Am reușit să realizez un canal în satul Colțești, pe zona inundată, de aproximativ 500 de metri și a fost stricat, s-a necesitat de colmatare datorită faptul că la cele mai mici ploi apăreau inundații pe zonele respective. Iar acolo nu s-a făcut de colmatare din 1982. Am montat 30 de bănci în toate cele 3 sate, la biserici, școli și parcuri. Nu sunt suficiente, vom continua în anul acesta pentru a completa locurile unde este nevoie. Am început curățenia în primărie și montarea unei centrale termice, fiind necesare deoarece s-a redus foarte mult consumul de lemn. Am reușit să achiziționăm o mașină de gunoi pentru salubrizarea localității și în scurt timp, după ce vom obține avizele necesare funcționării serviciului de salubritate, vom putea intra în normalitate. Am vegheat la buna desfășurare și organizarea referendului și la alegerilor parlamentare, nefiind probleme deosebite. De asemenea, în prezent, urmăresc în permanență modul cum se desfășoară activitatea din primărie, precum și modul cum se efectuează dezăpezirea pe teritoriul comun. În anul 2012, în urma controlele făcute de ISU, ITM și Stare Civile, nu au fost sancțiuni pentru că ne-am prezentat destul de bine. Pentru perioada sărbătorilor de iarnă, am încercat să împărățățăm comuna cu diferite ghirlande în toate cele 3 sate din comună, în măsura posibilităților bugetare. În acest an, împreună cu dumneavoastră, voi încerca să rezolv probleme curente, precum și cele de fund funcționare, având foarte mari deficiențe. Vă mulțumesc! Discuție pe marginea raportului domnului primar. Să fie la cuvânt domnul Radu, domnul Olaru, domnul Agachi, altcineva. Rămâne lista deschisă și în continuare, dacă mai dorește cineva să vă înscrie. Aveți cuvântul, domnul Radu. Bună ziua și eu tot la ziua mulți ani pentru anul care este. Pe marginea raportului dat de domn primar, apreciez ca favorabilă
activitatea dumnealui, dar nu pot să nu fac niște remarci. Ar fi fost bine, acum când ne-a dat darea de seamă, să ne fi dat și execuția bugetară a Comunii Valea Seacă. Pentru că urmează să aprobăm un nou buget, să vedem cum banii, unde s-au dus, ce s-au dus. A doua problemă, din expunerea dumnealui, știu că au fost la calamități persoane fizice, s-au făcut niște case pentru, știți, bine de ce vorbesc, care este stadiul de rezolvare al Gavel. Da. În primul rând, să vă răspund la prima întrebare. Execuția bugetară se cere de către consilier. Numai la cererea lor se poate da, nu este nicio problemă. În următoarea ședință, de ce execuția bugetară se dă înainte de... se face în perioada când se aprobă bugetul. Foarte bine că a spus domnul Român, dar domnul ăsta a fost consilier, nu așa să se cere. Se poate cere și ori de câte ori vreți să vedeți execuția, să vedeți cum se cheltuie banul public, ori banul public, să știți că se poate aduce. Dacă nu mai înainte, trebuie să cere. Ok. Da. Deci considerați că am cerut-o, pentru... dacă vreți să vedeți un proces de bar? Da. Nu se specifică nicăieri, ca în momentul când primarul face un raport de activitate, se trebuie să execuție bugetară. Da? Dacă nu asta cerut, în următoare ședință... Dar văzut la Pașcani, domnul primar Pantaz, a spus că nu va face un raport de activitate până nu va... Este foarte bine. Dar dumneavoastră, după ce o să faceți bugetul, o să vedeți că o să vă puneți exact, o să știți și dumneavoastră exact luni de lună cum se cheltuie banul public și o transparență banului public. O altă ordine de idei. Ne-a cerut, al doilea, ce-a cerut că... Calamități. Vă spun exact ce s-a întâmplat. Pe, la doamna, cum îi zicea, la acolo, a fost cu casa aia care s-a dus în mală acolo. Gavrilă. Cea mai mare, probabil, zic eu, ghimbuna ei a fost că în momentul când materialele de la Iași au fost trimise la Pașcani, aproape toate materialele au fost trimise la Pașcani pentru ca să le dea respectiva, ea a decedat exact în acea săptămână. Vă spun ce s-a întâmplat. Materialele s-au returnat Iașului, datorită faptului că ei n-au făcut dovada moștenirii mamei lor. Trebuia să facă dezbaterea succesorală și a moștenirii. N-au făcut-o, materialele nu era de competența noastră, era de competența prefecturii. Noi n-am avut cum, că nu ni s-au adus nouă materiale, au fost aduse la baza 3 recese, vă poate explica domnul viceprimar. Fost domnul din ea noi păcat să vă spun din ceea ce știu, s-au stricat cele 7 tone de ciment. Restul materialului, am înțeles, s-au returnat datorită faptului că noi am încercat, i-am chemat pe moștenitori. Moștenitorii n-au reușit să dezbată moștenirea, să facă actul doveditor, drept pentru care nu am mai primit materiale. Materialele au fost repartizate în numele ei. Deci materialele au fost în depozit la Pașcani. Am ajuns la un consens cu domnii de la Pașcani. Băiatul ăla mic care locuia împreună cu bătrâna al lui Sucarian Ciocu, a venit la noi, l-am luat cu mașina, a fost în Pașcani și i-am predat toate materialele pe bază de proces verbal. Cu condiția ca în termen de 2-3 luni de zile să-ți dezbată moștenirea, să devină proprietar pe suprafața de teren unde urma să construiască casa. Am insistat de ieri ori la ăsta mai mare, la Petrache, cum îl cheamă, și a spus, doamne, nu mă înțeleg cu frații mei. Deci ei n-au putut dezbată moștenirea și da, automat ce n-au avut documente pe teren. Și băiatul nu s-a putut efectua construcția, nu se putea elibera autorizații de construcție. Și atunci materialele au rămas la Pașcani, bineînțeles cu un proces verbal. Este la băiat, unul este la mine și unul este la Pașcani. Deci materialele nu se mai găsesc. Materialele erau în depozit. Care nu v-au stucat. Care erau ce mi-a întors are 2 ani și ceva. Dar ei să știți că nu, nici acum nu și-au rezolvat problema cu... Să vedem cum e tema asta, să se rezolve problema, pentru că știți cum e tema asta, să-i adunăm de toți 7-8 care sunt, să-i adunăm din țară,
Dar am înțeles că nu-s de acord, tu ai de mine. Nu ne înțelegem noi aici. E treaba lor, nu e treaba noastră. Noi vă spunem ce am făcut noi. Deci este un proces verbal de materiale la mine, un proces verbal materiale la băiat. Băiat era bolnav de plămâni. L-am adus la bisericani, în s-o semnă. Deci vedeți că e situație specială. Știu că este specială, dar noi am făcut și orice nu de noi. Restul, dacă ei n-au fost... Înțeles să se dezbate mă cineva. Eu rugămintea mea este dumneavoastră să insistați, poate putem cu cine convinge, nu, din convinge să... Să învățați în lume, nici nu știi unde. O să vedem, o să mă ocupă. Am înțeles acum și Tucarea. Pentru că sunt vecinii mei. Și pe Tucarea l-a dat afară de acolo, pentru că vreau să o vândut. Da, acolo. Nici ăla nu s-a dat interes. Ăla e așa de putros, încât noi în stare și să aducă documentele și facă pașul ăsta aici. Are... Poate nu vreau să îl ajută capul, îl ajută capul, dar la prostii. Interesul da. Mai sunt discuții, domnul Radu? Nu, mulțumesc. Următorul, domnul... Oricum, va. Știu că voi fi criticat de din nou pentru elogiile aduse domnului primar, dar nu pot să nu o punctez aici. O să fac comuna asta de la un dezastru. O adus o bilion de plutiri, considerăm noi, prin anularea datoriilor. Plătirea datorilor și implicit aducerea la cât mai puțini datorii. Lucru care o să vedem și la tax și impozite că nu poate să impună domnului primar că nu are datorii comuna și nu putem mări taxe și impozitele. Și pot să-i spun domnului primar că a colaborat foarte bine cu mine acum iarna asta la dezăpezire. Nu știu costurile că au fost destul de mari, dar s-o descurcat dumnealui și pe calea asta vreau să-i mulțumesc că a fost alături de noi și de cetățeni. Atât am mulțumesc. Da, mulțumim, domnul Agache. În legătură cu lucrările făcute la Conțești acolo, în bahna aia care se ocupă, un canal în sine acolo. Da. Un canal. Deci, un canal. Nu știu dacă ați fost ultima dată înainte de dezăpez, canalul e terminat. Știți asta. S-a săpat, s-a rătăcit acolo, toată apa s-a tras acolo, apa a început să iese în afară, să ducă acum în grădini, fără plouă. Vă gândiți că nu plouă asta, doamnă de rog. M-a chemat câțiva oameni de acolo și au zis, ce facem aici dacă nu vreau să trezăc? Am zis că înainte de venirea să trezi, să fac canalul ăla la mână, cu oameni cu ajutorul social sau cât era. Deci, practic acolo s-a săpat fel de fel de iazuri și de puțuri și ce mai făcut pe acolo, au săpat canalul ăla, care e nefuncționabil și mai mult dăunează. Asta vă spun așa, când ați fost acolo, eu am fost acolo cu câțiva oameni, am dus, apa deja a început să se întâmple. Deci s-o trase, s-o adânci, s-o dat lumea izvoare pe acolo și se trage tot apa. Că dacă ea nu se duce în părâu... A fost un succes până s-o apropoat. Ca un răspuns. Acolo trebuie ca un răspuns, domnul Adăgache. Acolo este proprietate privată. Cei din jur s-au făcut, nu-i problema noastră, nu ne interesează pe noi și nu cred că noi ne-am adus un aport acolo pentru ca să executăm acest canal la ședința cetățenilor. Unul dintre ei, mai sunt exact 8 metri, n-am vrut să dea gardul jos, să continui să dea zona de scurgere, a fost prea târziu. După aceea, ceea ce au ieșit și au tras, s-au racolat efectiv din canalul respectiv pentru a-și face iazuri proprietate privată și nu ne interesează pe noi, Consiliul, primarul, viceprimarul, nici în organ legislativ, pe proprietate privată își face omul ce vrea, Nu, ultima persoană. Să spun prostite de aviz pentru ea. Păi, domnule Igor, ridici mâna și spui ce se poate gândi să fie în pătrăciare. Domnul Mureanu, mă ascultați, după aia luați cuvântul. Dacă nu vreți să mă ascultați,
Sau vreți să faceți din ședința Consiliului Avărisat că se vede toate comunile? Deja toți colegii din comunii îți ce se întâmplă acolo. Sunt consilierii sau îți veniți de la în face? Exact așa. Nu vreau să dacă am făcut camar și o să scurge. Trebuie, ai o problemă. Domnul Breanu, ia-i cuvântul și ți-ai spui să scurge. Nu știi, domnul Agache. Mergeți toți până acolo să vreau să se scurge. Eu știu, mai și nu am fost acolo. Nu mă interesează pe mine ce am făcut de timpul preună cu proprietățile lor. Nu, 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 adică n-am, nu vorbesc de ei. Nu mă interesează. Canalul este funcționabil. Dacă dumneavoastră considerați că nu este funcționabil, nu aveți mai bine cineva acum după ce l-am făcut, o să l-a făcut pe proprietatea lui și vreți să l-a stupi. Din punct de vedere juridic, fiind proprietățile lor, o să l-a stupi. Eu am făcut din punct de vedere omenesc. Că din 1982 nimeni n-a încercat nici măcar să dea un gâlet pe aia. Ceea ce am făcut, eu am făcut ca să fie în beneficiu celor mulți. Că mai există o persoană, două, care nu este mulțumită totdeauna. Sunt oameni care nu sunt mulțumiți și din aceia care intră prin primărie și nu au dreptate și iată și spun că nu sunt mulțumiți. Se duc să le plac să fie filmat, să vină televiziunea și alte și alte probleme. Eu vă spun din punct de vedere juridic, i-am ajutat, au făcut listă, au venit la mine, domnul primar nu s-a făcut, nu s-a terminat lucrarea, cum nu s-a terminat nici la rugul lui Alădean, acolo cum ne spune zonă. Ca să spun și de ce nu s-a dacă tot ați vrut să atacați problema asta. Acolo s-a cheltuit 13 miliarde, de ce am făcut eu cu 40 de milioane, și voi face cu 100 de milioane și s-a făcut cu 15-20 de miliarde. Dacă dumneavoastră vreți să faceți prin aceasta că primarul nu și-a făcut datoria, deci sunt tendențios anumite persoane care vor cu adevărat să numească de un numer sau să spună că nu le convine. Domnul primar, eu v-am spus concret. Dacă dumneavoastră v-ați ridicat toți după ședința și aș merge până acolo, ar fi mai simplu. Activitatea unui consilier nu e numai ca să vină la consiliu, să vină și să dumeargă și în fața locului, să vadă și comisii de recepție. Și poate că eu vorbesc din aia. Nu, eu am fost acolo și am stat în permanență. Și acolo o săptămână am fost acolo când a venit domnul Agache, care a spus că, din punctul lui de vedere, dacă nu-l despăgubesc, deși nu are dreptate, că nu-i cu carta lui, el îl astupă. Să vedeți și când îi faci bine unei comunități, unul vine și spune că îl astupă. Spanache, nu avem. Spanache, mă scuzați. Spune canalul din Gândești. Eu văd rezolvată treaba în primăvară acolo. Dacă nu putem să vedem. Ce să mă rezolvăm? Apa care vine din zăpadă, nu vine din oameni, nu mai pot să fac nimic în grădină. Ce vreți să facem? În care grădină îți vine? În toate grădinile care vă spune acum. Domnul Agache, treaba se rezolvă. Este un capăt, unde stă apa, nu porți la vară. Păi este un capăt, nu s-o terminat el. Îl rezolvăm fără. Dumnezeu a făcut lumea atâtea lucruri. Noi vrei să o facem în două săptămâni, canalul ăla? Deci treaba se rezolvă. Vă promit că nu se rezolvă. Mai aveți alte probleme? Domnul Agache. Acum când vine apă, să vedeți că dumneavoastră aveți dreptate, vă rog, după ce terminați ședința de Consiliu și insist pe această cale să ne depăsăm în fața lucrurilor să vadă că nu este adevărat. Nici aveți și vedea că i-a supat tot cu zăpadă. Cum știți să vezi că apă nu s-a supat? Atunci nu știi că este îngrădat. Dar eu am fost înainte de a-l zăpadă. Eu am fost înainte de a-l zăpadă. Dar zăpadă de nori este ridicat dic, de aproape 2 metri. Cum se duce apa în grădina oasă? Era intrat apă, domnul primar, dar nu fac pe mine nici rost, că vine acum eu să-mi spun... Mergem la fața locului? Bine, la primăvară, acum... La primăvară, acum mergem, domnul Agache, la primăvară, acum ați confirmat și ați spus că ai dat apă. Păi mergem, uite acum mergem, dar eu... Ce să mergem la primăvară, să vedem zăpadă? Dar ce să vedem zăpadă? Să vedem unde este digul și dacă este apă, se vede. Domnul Agache, alte discuții, alte probleme. Domnul Agache, alte discuții, alte probleme mai primate. Nu, dar ce să luat? Domnul Cristi, vreți să luați cuvântul? Bă, dacă i-a spus cum un gură omul ăsta care îl pune bun, ce să mai... Domnule, îi pune așa, e foarte bun. Domnule, îi pune situația de pe teren și ce putem rezolva parcursul. Nu, deci am dat răspunsul. Bă, dar de ce am intervenit? O situație similară este și drumul Tabrii. Șansul executat este cu 70 de centimetri mai sus decât nivelul drumului. Alea sunt șansuri de apărare, de individuale, pe timpul războiului. Apacioarul se urcă din drum, se urce sus în șansă. E mai înalt decât... E, asta a spus și dumneavoastră, că lucrarea, fi canalul, dar dacă ea nu are scurgere, este o ocluzie, este închis, este un lucru inutil. Dar înțelegeți de ce nu are scurgere?
persoana care s-a ajuns în drept. Dar domnul, omul a fost bine intenționat, a ridicat un problemă. Nu trebuie de că îi punem pomnul în gură. De ce șanse este vorba, domnul Ungureanu, pe domnul Tatăl? Domnule, mai trebuie să nu vorbesc la timpul lui. Domnul primar Chiară, vă rog să fiți din altă mai mult. Nu înțeleg, de ce șanse este de trebuit. Șansul este mai sus decât nivelul drumului. Mai... Dacă puneți cheotolitul acolo, ai 60 de întrebați pe domnul consilier care este de față. Da. Ce șanță executate la culoarea, nu șanțul normal. Dumneavoastră vreau să spuneți. Nu șanțul nostru. Vreți să suntem de alea. Vreți să vă faceți imagine acum așa. Nu, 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 imagine. Imagine nu construiesc pe costiri care mi faci tu. Deci așa înțelegem. Șanțul ăla vechi este mai sus. Și... Domnul președinte, am încercat să ce șanse executați dumneavoastră acolo. Adică, haideți să dați domnul președinte, am încercat să ce șanse executați așa. Da, haideți să încheiem subiectul, că după aia discutăm la diverse să dau ce mai avem. Deci, raport de activitate a viceprimarului Comunii Vălețeacă pe anul 2002. Domnul Rosponeni, stimați invitați. După cum știți, anul 2012 a fost un an electoral care a solicitat activități de organizare și asigurare a desfășurării alegerilor la un nivel. La nivel de comună, unde am avut probleme de, nu am avut probleme deosebite din desfășurarea lor. Vreau să vă aduc la cunoștință că activitatea viceprimarului în cursul anului 2012 se oglindește și în prezentul, în referatul prezentat de domnul primar, în aproape 80% din activități. De asemenea, vă informez că mi-am desfășurat activitatea conform atribuțiilor ce îmi revin din legea 215 și a dispozițiilor date de domnul primar. Vă informez că în anul 2012 am participat la toate ședințele pe comisii și Consiliul Local, unde am luat la cunoștință problemele ridicate de colegii mei, consilieri, probleme de mediu, iluminat public, activități desfășurate de persoane la paște 16, ori în folosul comunității și alte probleme de interes local, unde împreună cu domnul primar și colegii consilieri, în limita posibilităților existente, am rezolvat cazurile evite cu parcursul anului. Una din activitățile importante ar fi organizarea și desfășurarea activităților desfășurate de persoanele beneficiare de lege 413. Aici pot să informez că în anul 2012, conform modificării legii 416, prin anchetele sociale efectuate împreună cu asistentele sociale, s-a redus la jumătate numărul asistatelor sociale. Cu cei rămași am desfășurat activități de curățenie, de zăpeziri, împrăștiat material antiderapant, săpături goale pe drumurile comunale și sătești, întreținerea lor prin lucrări de cosit iarba și săpat unde s-au colmatat. Plantat puieți pe aliniamentul drumurilor comunale și sătești, întreținut parcuri, tăiat copaci uscați, toaletat copaci de V208 dat cu var, aprovizionat cu lemne, prin tăieri de plopti pe DC126 la primărie, asigurat lemne, școli, curățat și așezat în magazin, crăpat. Reparații gard, școală și grădiniță topile, reparații gard, stadion, Vălețeacă și Conțești, demolat plus reconstruit magazii la primărie, construit stații de autobuz topile și reparații și curățenii la celelalte existente, montat coș centrală primărie, curățenii primăriei în 50% din spațiu, curățenii pe Albia, Părului, Conțească, Ruja, Ermolea, Recea și a podurilor aferente și alte activități în cele trei cimitiri ridicat Casa Prăznuirii Vălețeacă și curățenii. În urma activităților desfășurate, cu ajutorul celor trei responsabili numiți pe cele trei sate, am efectuat pontajul cu orele efectuate lunar, care a fost trimis la Iași, iar beneficiarii au fost plătiți corespunzător orelor efectuate. O altă activitate la care am participat a fost organizarea, repartizarea lucrărilor care s-au efectuat de persoanele cu ore în folos comunității. Aici am întâmpinat greutăți cu privire la convingerea acestora de a executa orele. De asemenea, am participat la comisiile de recepție a lucrărilor de pe raza comunii, la ședințele de la prefectură și Consiliul Județean,
la strângerea deșeurilor electrice, completarea becurilor arse la iluminatul public, montarea ghirlande și furtun luminos în cele trei sate, strângerea și depozitarea lor în magazin. Sper ca în scurtul raport să fie amintit de principalele activități desfășurate în anul 2012, iar dacă am uitat, vă rog ca pe dumneavoastră, doamnelor colegi, că prin cuvântul dumneavoastră să mai scoateți în evidență activitățile desfășurate sau ar trebui desfășurate împreună cu dumneavoastră. Aceasta contribuind la bunăstarea cetățenilor din comună, la un trai mai bun și mai prosper. Vă mulțumesc! Discuții pe marginea raportului. Domnul Cristian Ungureanu. Noi am constat că activitatea viceprimarului a fost corespunzătoare. Tată, dacă ați creșteți mai întâi. Domnul Bunu. Altcineva. Domnul Gomei. Altcineva. Da, mulțumesc. Rămâne lista deschisă și dacă mai sunt mai și la altcineva, domnul Cristian. Da, deci spunea că activitatea viceprimarului o consider corespunzătoare. Am depunit sarcini de servici, că nu e simplu. Ce să spun? Bravo lui! Vrednic este. Așa, tot înainte. Am încheiat. Mulțumesc! Aș vrea să pun în discuție o problemă care ați văzut în noastră acum. Adică, ce sens? Aceleași probleme care ați spus acum au fost puse și în proiectul de hotărâri cu persoane care au fost asumat cu data viitoră. Da, și așa urmează să-i facem anul viitor. Anul ăsta. Deci urmează să fie făcut. Da, normal. De asta am și făcut proiectul 2013. Deci nu s-a făcut nimic de luat cu bine, nu? Cum nu? Dar acum n-am dezăbezit, am dat cu ăsta din la 1 ianuarie. Deocamdată eu și-am văzut să-mi văd numai deci la noi aprobăm proiectul de hotărâre. Deci eu ce-am văzut? Activitățile ce se vor desfășura în 2013 cu persoane la 416. Este făcut un montaj cu persoane contabilizate? Făcut un montaj cu oameni calculat? Dar cum nu se face montaj? Pe fiecare, noi avem trei reprezentanți în trei sări. Fiecare reprezentant scrie nume, prenume, și locurile și câte ori au executat lucrările la fiecare. Există dosare la doamna asistent socială Garofa, Mihail. Nu am văzut decât persoana a fost 16 la urmă, dar te-ai după pasă. Eu de alte persoane vorbim. De alte persoane cu amenzi, cu nu știu. De aia cu amenzi sunt foarte puțin care au plecat. Care au avut de 10. De aia spunem de 400. Aveam acum 86. Eu văd mă la 46, nu am văzut persoane care au fost amendați. Dar la Vienne și la asta nu au fost. Au fost acum 2 ani la tăiat lemnii. Deci au fost acum 2 ani la tăiat lemnii. Familiile Gapu, Găștești și Torchelin și la propunerea doamnelor consilieri, noi am mai chemat pentru că ei au luat amenzi exact pentru tăiatul lemnilor din pături. Și noi am mai chemat nici noi la tăiatul lemnilor. Nu mi-au zis tăiatul, dar dacă știți de furat, eu nu știu. Eu n-am auzit de furat, eu știu că tăiat. Nu l-am mediază nimic. Te-ai făcut pe bază de un contract, deci oare făcut. Ar vrea să văd și eu un contract, dar au făcut persoane care au fost amendate. Și persoane care au fost amendate, zic voi. Da, domnule, este. Mergeți la mine, miros și vă arăt tot ce scrie pe fiecare fi și ce au făcut fiecare. Soliște judecătorie. Deci noi trebuie să trimitem pentru care eu mai am, lucrez cu căiatul domnului Ungureanu, unde aveți scris de la A la Z, aveți scris pe toți și eu exceptuați cu asta. Deci căiatul dumneavoastră l-am preluat eu să scriu în continuare. De ce ori? Deci vezi, persoane cu pasă 60 și au făcut atât de ele. Conștient, făcut de-aia. Uitați, acum sunt 7 oameni de la Concești, unul de la Sotirii și unul de la Băleseacă, care n-au ieșit la ori, n-au terminat orile și n-au fost contrați, să știți. Da, dar unii care terminau la ajutor social, septembrie, au... Nu este treaba primăriei, că eu nu mi-am adus documente la dosar. Poți să fac oameni și au făcut oameni, dar ei trebuie să fie conștienți să aducă documente la dosar. Eu, ăla la Iași, nu mă întreabă pe mine ce-au făcut luna asta, ce-au făcut la 3 luni. Sunt cu o problemă... Adică, ce ar vrea să spun? Am vrea ca am să spună că e următoare sedință un punct pe ordine de zi, reducerea minciunii cu cine s-a făcut. Ce spun de-a voastră? Ce la? Reducerea minciunii cu cine s-a făcut. Ce spun de-a voastră? Pentru că am dat telefon la Marea Tatăl, la cineva, ca să vă spun după,
Însă, domnule, când vine mașina primului, o să nu poate veni acum miercuri, pentru că o dat comandă de lanțuri, nu de lanțuri la mașină. Deci lanțuri la mașină. La mașină, dar vorbim tractor. Nu mai trebuie să-ți vin tractor. Eu am întrebat de mașină, vreau să nu are lanțuri. O fug comandă primar de lanțuri. Da. Am înțeles astăzi că el nu este efectat, nu are documente făcut pentru a fi funcționat. Dar am mers și am funcționat. E funcționat, mașina are. Avem și lanțuri, am făcut comandă de lanțuri, nu e nicio motivă. Și nu e așa să se punem și lanțuri. Iată, în luna lui decembrie n-am mers deloc cu mașina. Asta răspunsă că trebuie de domnul vici, să o ocupă de treaba asta, vă spun eu, dacă nu vă spun eu. Fiind o lună, nu am mers o lună, s-a adunat foarte mult gunoi. Dar pe de faptul că s-a adunat foarte mult gunoi și noi n-am perfectat acte, știți foarte bine că noi cu salubritatea mai trebuie să făcut ceva și mai trebuie să făcut dată și să plătim și taxa. Nu, nu, chiar ce mi vă spus că noi am dat o comandă să-mi dea la, să-mi punem și lanțul, pe ea că mă putea să funcționa, dar am putut să-mi trimis tractor. Am luat de două ori tractor. Dar dacă are lanțul, nu merge pe sală. Dar am făcut comandă, asta nu s-a întâlnit și luat. Deci, este bine. Deci, domnul Onu, deocamdată noi mai avem contract cu ăștia, dați drum, ăștia, Mosca. Ia aproape 40% din gunoi din comun. De la instituții și de la anumite străzi. Restul îl încărcăm noi în remorcă și îl cărăm cu remorcii până ce definitivăm problema cu mașina. Lanțul și tot ce mai trebuie. Știți, știți că n-aveam nici șofer, dacă vă întrebi. Deci sunt persoane care au dat gunoiul. Au dat 12 gunoi, au trecut de el, au dus în deal, cu noi înapoi au lăsat 12 gunoi. Depinde ce gunoi au. Da, eu acolo au gunoi de la port. Au dus de la fel, de azi în azi, și au găsit gunoi, și au găsit rubeduși. Deci au găsit de revolt pe vreo sași, pe sată, tătă sată, nu mai sași cu gunoi. Atunci trebuie dat un telefon și luat. Nu, e bine, e bine. Bine că ne-ați zis, deci să aibă grijă ăștia. Domnul Gomei. Aș vrea să spun că mai este și un rezultat din raportul domnului primar, da, este corect. În schimb, am vrea să puntez la capitolul gunoi, care știu că s-a strâns la toate conturile și știu că unde au fost, chiar am fost și am văzut, dar am vrea să întreb ce măsuri s-au luat ca să nu se mai ducă gunoi, să se mai arunce gunoi. Fii la râd, la poduri, pe câmpuri, pe șanțuri, pe tot. Dacă a fost însoțită activitatea noastră, deci măsura care ați luat-o de a adunat cu noi, așa, de măsuri preventive și de, mă rog, cum să zicem. Deci în fiecare, la 20 când merg oamenii să ia gunoiul, cetățenii din comună sunt anunțați de către oameni care trec cu gunoiul că nu mai au voie să depășească gunoi în alte locații, în alte locații decât la poartă. Dar cum majoritatea oamenilor din Europa se mută în România, pentru că au auzit că vine potopul și au zis că românii se urmă cu 50 de ani și ei se gândesc mai trăiesc 50 de ani, mai avem multe de învățat de la cei din Europa. Am făcut curățenii cu dumneavoastră, bine știți, pe toate pâraile, am dat foc și a treia zi era mai mult gunoi decât am făcut în ăsta. Știți? Lângă dumneavoastră. Da? Știu. Dumneavoastră, ca consilier local, cum ați mai ajutat pe mine după ce am făcut eu curățenie? Dumneavoastră, ca consilier local, eu am făcut curățenie cu 46 de ani. Ați văzut că am făcut curățenie. Am făcut și tot. Am dat foc. În 3 zile s-au făcut la loc. Colegii mei, cum ați ajutat? Conștientizând oamenii și spunându-le să nu arunce zonă, că altfel nu putem. Deci eu singur nu pot să lămuresc populația din comună să nu mai arunce gunoi. Și dumneavoastră trebuie să mă ajutați să facem propagandă, să... Nu așa, nu prindem, nu trebuie să lămurim. Participați o hotărâri de Consiliu, amendă, urmărită fiecare domnul polițist aici, amendă, și nici o problemă. Asta e... Domnul secretar spune că este prevăzut în lege așa ceva și dacă în caz de nu înțelege lumea, trebuie să luăm măsuri. Dar nu înțelege, să vedem. Noi am încercat să-i conștientizăm așa, să-i aducem la adevăr. O să încercăm cu un avertisment scris prima dată, deja acolo aia
frate, cum spune, acolo la Matale, domnul Eugen. E râmpa acolo la vară, frate, e... Da, e luat avert, mi-am scris, după aia vă scotat foc și la gunoi, am rezolvat treaba. Dar acum aduc, acum i-a rupus. Acum i-a rupus. Sunt persoane, tot de pe strada aia de acolo, care au venit și mi-au semnalat că în râmpă acolo, mai la dealul unui digol acolo, ce-ați luat de astăzi gunoi, ați luat acum mai mult. Dar eu n-am zis, a treia zi, domnul. A treia zi era mai mult. Da, vă dat nominal și cine a nu știu. Așa e cum le punțești, dar... Acolo spune, oamenii de acolo spune că nu s-au pus nicio plăcuță la jertizoare. Au pus plăcuți doar și a doua zi. Am pus plăcuți scrise de șeful serviciului de DSU. Domnul Agari, vă rog frumos. Nu. Deci am pus plăcuți scrise de șeful serviciului CVSU. Apă nepotabilă la fântâni și nu aruncați gunoaiele amendă de la până la la. N-au stat 12 ori. La noi, la primărie, trebuie să fie 36 de oameni personal. Suntem numai 12, n-am paznic să pun să stea în lângă plăcuri. Asta e singura soluție care a spus-o noastră, avertiment verbal, scris și după aia ars la bani. Sau altfel noi facem să fac treaba. Se păzesc un pian după aia. Da? Asta. Asta e. Mai are cineva din care spus ceva, domnul Nicolae Dinon. Bine, mulțumesc, domnul Eugen. Apreciez raportul de activitate al domnului. Raportul, nu activitate. Nu, raportul de activitate prezentat. Inclusiv dacă activitatea este cuprinsă la acel raport. Și activitatea dumnealui pe ansamblu. Vreau să punctez trei probleme. Unu, hai să-l ascultăm pe colegul nostru, domnul. Deci, ceea ce primește mașina de gunoi să fie rezolvată din toate convingerii tehnice, autorizațiilor, deoarece s-a scos la licitație sistem de management integrat la deșeurile de Suiaș. Domnule, vreți să respectați omul ăsta? Fac la proiectele tehnice, construcții stații, transfer bălțați, construcții stații, transfer ruginoasa și închiderea depozitului deșeurile conform de la Pașcani, la Valea Seacă, Cărălău și Târgu. Punctul 2. Punctul 2, apreciez activitatea domnului viceprimar pentru dezabilitate. Deci, de câte ori am dat telefon, a reacționat pozitiv. Punctul 3. Rezolvarea problemelor iluminatului public, în special în caz de avarie. Și propun, eu să mă ocup, am să aduc semnături din sat, ca în satul Conțești, să mai fie ori un transformator, ori să schimbăm ceva. Deci așa nu se mai poate merge. Vorbim cu filiala de la Bacău, și eu în Bacău, de cine aparținem, o să caut să aduc 200 de semnături cât sunt posibili, că sunt prea multe cazuri de avarie. Și tot cu semnături și chestii de astea s-au pus al patrulea transformator la topit, ardeam. N-aveau oamenii săraci, nici aragazul ăsta, frigidere și cu ăsta, nici tensiunea. Păi s-au mulțat numărul de case, populație, consumă, de acum au apărut aparaturile astea moderne, sau sigur că aveți dreptate, dumneavoastră o să faceți semnăturile, noi o să luăm să mergem împreună cu domnul primar, că trebuie să-ți spună și el un aviz acolo, să vedem ce putem face. Apreciez de asemenea activitatea lui domnul primar, care e Damian Boat, în special că s-a bătut, să zicem așa, pentru drumul comunal. Comuna Tătăruș deja este la licitație, tot pentru reabilitare și modernitare infrastructurii rutiere afectate din inundații. Deci trebuie să ținem pasul, dacă putem, oricum suntem în urmă Comunii Tătăruș. Dar măcar în urmă să mergem și noi. Și aș dori să nu aud cumva, și colegii sunt aici, că se organizează vreo licitație, organizați o firmă care reprezintă primăria Valea Seacă. Nu. Primăria Valea Seacă să-și organizeze licitațiile la primărie. Toate. Nu că cineva, o firmă, o să ocupe, cum am mai citit prin ziare, o să ocupe de organizarea licitației, licitația se organizează în altă parte și noi participăm numai ca... Deocamdată eu n-am cunoscut de cauza ce s-ar fi întâmplat la... Nu, la noi nu. La noi nu. Dar e bine că ați atenționat să știm... Da, atenționez, dar e cel mai bine. Dom'le, sunt banii din comună. Comuna e gestionată. Cu cine? Cu primarul care a fost ales, cu viceprimarul care a fost ales, păi este, local. Este comisie care... Este comisie, este tot, deci totul să facă, totul să fie la vedere și să fie treaba bună. Da, sperăm că în 2023, dar să fie o activitate mai laborioasă. Altceva. Atât deocamdată. Mulțumim. La mai discută și altcineva, nu. Trecem la punctul 3.
Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni sau lucrări de interes local se va realiza în anul 2013 în rândul comunii cu persoane beneficiare de ajutor social. Prin legea asta numesc planul de acțiuni sau lucrări de interes local se aprobă anual prin hotărârea Consiliului Local. Acțiunile sau lucrările de interes local propuse a se realiza în 2013 pe rândul comunii persoane beneficiare de ajutor social sunt îmbunătățirea infrastructurii drumurilor și străzilor aferente, refacerea șanturilor precum și decolmatarea acestor, ecologizarea și întreținerea cursurilor de apă pe raza comunii, efectuarea de curățenii pe raza comunii, precum și menținerea acestea, efectuarea de curățenii pe pășunea proprietatea primăriei, efectuarea de curățenii pe cursuri de apă, precum și menținerea acestor și în special la podul de pe râu, plantare de puiet de plop cireștei în locurile unde se impune, lucrări de înfrumusețare și întreținerea spațiilor verzi și a parcurilor, transportul și împrăștierea de material antiderapant pe străzi din raza comunii, transportul și tăierea lemnelor de foc pentru primărie și școli din raza comunii, curățarea șanturilor și întreținerea acestor pe DG 208 din raza comunii, efectuarea de șanturi pentru scurgerea apelor în locurile unde se impune, precum și întreținerea celor existente, efectuarea de șanturi pe raza comunii la locuințele persoanelor în vârstă și cu probleme de dezabilități, în cazul în care acesta nu beneficiază de sprijinul altor persoane. Curățarea și întreținerea pomilor pe raza comunii și care prezintă pericol pentru populație, în special cei cu crengi uscate. Alte activități și obiective care vor apărea pe parcursul anului. Efectuarea curățării în cele trei cimitiri din raza comunii, toaletarea copacilor din zona rețelei electrice din cele trei sate, precum și pe DG 208, reparații la magazinile din curtea primăriei, mai avem încă continuare de făcut reparații, lucrări de întreținere și curățat copacii în pădure ce aparține ocolului Silvii Pașcani, lucrări de montare a lămpilor și schimbarea becurilor arse la iluminatul public pe raza comunii. Discuții pe marginea materialului și propuneri, poate mai vreți și alte activități care vrem să desfășurăm 460 și implicit cu cei, de la care au de acceptat ori folos comunității. Văd că acum domnii de la... Am uitat să vă spun că avem invitat pe domnul șef de post, domnul este venit din luna de decembrie, deci ați reușit să-l cunoașteți majoritatea și avem sprijin din partea dumnealui și a colegilor dumnealui pentru rezolvarea cazului cu orele la... că sunt care nu vor să facă. Da. Deci discuții de mare, domnul Onu. O problemă care nu e pus în discuții, sunt terenuri între casă, care este în șosea. Stau în parajă de vreo 6 ani. Căzi bălării, eu fiecare am să dau cu coasă acolo, ca să arate cât de cât și mă susie cu persoane care nu-și lucrează terenul. Măcar să vii și să vii să degaceze, de vârde, să aruncă gunoi. Deci cu așa aruncă temper, să aruncă tot pe zona aceea. Nu, dar trebuie să facem o adresă către persoanele care nu-și cultivă terenul. Și dacă dumneavoastră, este o lege, în termen de 3 ani, dacă nu-și cultivă, primăria poate să lege de alte persoane care au nevoie. Eu greb, dau cu greba, eu îl zic. Știu, știu, știu. Deci e prăbată teren între Neaivon și Neaivon. Da, ok. Nu, nu mai, mai sunt. Mai sunt în rada Comunității, tu în rada Comunității. Da, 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 Comunității și apărăția. Da, domnul Ionică. Da, vreau să relatez și un caz. Mai aveți ceva? Da, da. Mai aveți ceva, Gărgâță? Nu, nu, atât. Da. La Comunități. Este terenul ăla care e dat la Bălău sau și din, în spate, de la doamna contabilă, spate grădină. Viorica, știți sau nu știți ceva? Care de vreo 2 ani, e lăsată în parajină. Plătește-o, a chitat, cum s-a dat? Vedem. Poate repartiza la altcineva care, într-adevăr, are... Dar nu am, să doar legea n-au cartență. Să le exploateze, da. În teren foarte productiv. Păcat ea. Și a doua, vreau să știu... Efectoarea de curățenie pe pășunile comunale, care mai sunt? Dar izlajul... Dar izlajul nu-i dat în... nu-i arendat? E arendat până și anul ăsta, mă înțeles, da? Păi, nu nu trebuie să... Da. Da, dar mai... Persoanele care nu arendat. Ce sens? Păi, deci, bine, că asta nu arendare, noi avem 57 de hectare, care totuși nu le-o dat.
Ne-a dus la mai tăiat în primăvară schimbe de acolo, pentru că până la 1 mai, când ce vin oamenii să le repartizăm suprafața pe fiecare animal și piste, aștia cresc, chimii cresc. Dacă mă duc cu două zile cu oamenii, nu e nicio problemă, le dau foc. Nu? Eu așa zic, că e bine să le dăm foc ca să nu... Dacă nu vreți, dacă nu o scoatem și punem altceva, nu e nicio problemă. Dar e cazul lui domnul Fantaz? Da, domn, dar cu oamenii l-au dat gratuit, deci oamenii am avut. Dar nu poate să fie în filieze, domn, nu există așa ceva. Să-l întrețină, măcar. Are obligația să-l întrețină. Niciodată. Are datori. Trebuie să aibă și... Și grijă. Deci, cum am spus la cuvânt, deci noi vom executa lucrurile la civic, dar ei ne vor plăti lucrurile astea sau le facem așa? Nu, dar de câte ori am lucrat la ei, mi-au dat. Mi-au dat, da. În spate, niște căprior din ăștia, am mai făcut pe la magazin, ce am făcut. Așa. A doua, agentul agricol, știm că sunteți foarte puțini. Dar trebuie să, și noi când îi facem la serviciul nostru, fiecare în parte, spune așa, nu termin treaba, stai că nu termin. Dacă îți convine, dacă nu, facem știi. Deci agentul agricol să aibă în vedere la cual la sesizarea cetățeanului la aceste terenuri nelucrate sau nefolosite corespunzător celor care au fost încredințat. Să se constate că ți-ai nu s-au lucrat și dacă au mai mult de 3 ani și el pe la acestea. Orice constatare se face cu un proces verbal. Noi n-am avut nicio hârtie și nimeni nu poate să spună că... Altcineva. Aici văd plantare de buie, să înțeleg, la marginea drumului, nu? Da, prima pe marginea drumului. Să căutăm, poate că sunt posibilitate. Domnul jurist, da, domnul jurist astăzi a făcut o adresă către o folosire de domnul Filipe. Da, și am cerut pe rază de 10 km, 5 km dublu, 10 km aliniament drumuri comunale și sătești, să ne dea lemn ușor, cum îi spune ăsta. Care înflorește și miroase frumos pentru ceai. Lem din ăsta punem. Și pentru 2 hectare de asta, pentru ciulgău, 2 hectare de salcă. Dacă m-ați înțeles cu lemnul ușor. Așa l-am da. Alte discuții și probleme. Da, da, domnul Eugen. În legătură că am dat asta cu salcăle, cu... Sunt pe strada mea, șantele alea care s-au făcut, s-au pus două tuburi. Da. Unul la intrare din ulița la mine, unul la Viorel Țioc, acolo. Da, la bani, da. Da. Deci alea, șantul ăla nu-i funcționat. Tuburile alea spuse mai mult în curte decât să se facă ceva acolo. Ori să vie, dar să fie dole, că se apa acolo la intrarea cu ulița la mine, spre apa până să umpli tubul până sus. Nu se duce apa nici în partea nici la partea. Dar este ce? Bun, dumneavoastră, ce propunere? Dincolo la... Nu, au fix să te duci. Dincolo la tubul ăla altul, nu are scurgere nicăieri. Practic e înfundat, spre podă e înfundat, partea asta nu-i continua șanțul ca să comunice cu... Deci trebuie să continuăm șanțul la tubul ăla. Eu am făcut la șanțul și am făcut scurgere undeva. Să da o bandă de scurgere la șanț. Corect. Așa. Vreau să pugeți. Ca să-i dați bandă de scurgere la șanț, o să ajungeți de 2 metri jumate. Jos. Pentru că tu mai pus undeva pe vârful coalii. Dar dacă coborați-o pe mai jos? Da, tot nu, să se duci unii. Doar că e făcut, dar ne-a putut făcut de la... Trebuie să fost acolo, nu sunt nevoie. De la părintele, da? Nu sunt nevoie. Bine, ăsta de aici, de la port, trebuie scos, de la domnul Eugen, e bun. Păi bun, dar trebuie de făcut scurgere, să ducă apa, că... Da, dar acolo am văzut că totuși să scurge apa, să duce până în partea ta, la Gherichim. Vă spun eu, e colmatat, șanțul e înfundat, unde mă mir unde ușa. Nu e nicio problemă. În primăvară punem oameni de colmatăm pentru așa, da? Dumneavoastră știți că noi n-avem monitorizăm de lucru? Păi punem tot, puse de gheață, îi punem la activitate. Nu e nicio problemă. Suntem aici. Da, altceva. Alte discuții. Mai sunt? Nu, supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este de acord? Da, vă mulțumesc mult. Trecem la punctul 4. Raport de hotărâre privind aprobarea denumirii celor două școli de pe raza Comunii Băleseacă, județul Iași. Pe raza Comunii Băleseacă, județul Iași, se află un număr de 3 școli. Datorită faptului că la școala Colțești numărul de elevi era mai mic decât numărul necesar, respectiv mai mic de 300 de elevi,
Inspectoratul Școlar al Județului Iași a decis ca școala Conțel să nu mai întrunească condițiile pentru a funcționa separat. Deci nu mai are personalitate juridică, astfel că a fost trecută în subordinea școlii Valențeacă. Ascultați că e un subiect interesant. Prin ordin numărul 6564, din data de 13.12.2011, s-a aprobat procedura de atribuire a denumirilor unităților de învățământ din Sistemul Național de Învățământ Preuniversitar. Astfel, la articolul 2 din ordin s-a stabilit textul complet în care sunt continuate datele relevante referitoare la funcționarea unității de învățământ respectiv. Numele, titulatura, titlul unității de învățământ, respectiv nivelul de învățământ pentru care este emisă denumirea. Nivelul de învățământ, școlarizare și unitatea de învățământ, localitatea, adresa completă. Denumirea unității de învățământ trebuie să reflecte nivelul cel mai înalt de învățământ socializat în unitatea de învățământ respectiv. Prin adresa emisă de școala Valeseacă s-a propus. Școala Valeseacă se poate, să poarte denumirea de liceu teoretic, de liceu tehnologic cu sediu în Valeseacă, județul Iași, cu nivelul de învățământ primar, gimnazial și liceal. Grădinița s-a poarte denumire de grădiniță cu program normal, cu sediu în Valeseacă, județul Iași, cu nivel de învățământ preșcolar. Școala Conțel se poarte denumirea școala gimnazială, cu sediu în satul Conțești, comuna Valeseacă, județul Iași, cu nivel de învățământ preșcolar, primar și gimnazial. Prin adresa emisă de școala Topirii s-a propus ca școala din satul Topirii să poarte denumire de școală gimnazială Topirii la nivel de învățământ preșcolar.